Bună dimineața, Metanoia! Bună dimineața, Metanoia! Cred că e cea mai fericită dimineață anului. E o dimineață în care am dormit cu o oră în plus, avem energie, avem vreme faină afară, avem locuri pe care putem să le ocupăm și în biserică și vă aștept să faceți lucrul ăsta în minutele următoare. De-a lungul vieții, îndeplinim tot felul de roluri. Și de când ne naștem, suntem copii, apoi suntem adolescenți, suntem tineri, devenim tineri adulți, la un moment dat devenim părinți, suntem angajați, unii dintre noi ajungem să fim educatori pentru alții. Rolurile astea ne ajută să interacționăm unii cu alții. Unul din rolurile pe care le iubesc cel mai mult în viață, până acum, probabil că o să mai fie și altele care să le descoperi, este rolul de tată. Și mă uit la rolul ăsta vis-a-vis de copiii mei, vis-a-vis de ce transmit copiilor mei, ce îmi transmit ei mie și încerc să bazez relația asta pe încredere. Mă uitam săptămâna asta la istoria lui Avram și la raportarea lui față de Dumnezeu și față de băiatul său. La un moment dat Dumnezeu îi cere să-l aducă pe Isaac ca jertfă. Și acolo apare în Geneza 22, versetul 3, îl spune că Avram dis de dimineață se grăbește să pună în aplicare ce-i cere Dumnezeu. E foarte greu de înțeles de ce face Avram lucrul ăsta, de ce nu zice ok, hai că mai aștept până la miaz, poate Dumnezeu se răzgândește. Sau hai să pun solicitarea lui Dumnezeu pe prioritățile de anul viitor. Nu. Avram se grăbește să asculte ce-i cere Dumnezeu și are încredere în Dumnezeu. Psalmul 62, versetele 1 și 2, spune, da, numai în Dumnezeu mi se încrede sufletul. De la El îmi vine ajutorul. Da, El e stânca și ajutorul meu, turnul meu de scăpare. Nici de cum nu mă voi clătina. Vă invit în această dimineață să vă verificați încrederea în Dumnezeu. Știm istoria lui Avram și știm cum Dumnezeu îl binecuvintează și Dumnezeu îi binecuvintează credința. Avram e numit tatăl credincioșilor. Dacă e să mă uit în Biblie la un exemplu de credință, de încredere în Dumnezeu, Avram este un astfel de exemplu. E interesant și să te uiți cum Isaac copiază sau preia încrederea tatălui său în Dumnezeu și nu pune întrebări. Foarte târziu vine întrebarea, ok, dar unde e jertfa? Și când tatălui spune Dumnezeu se va ocupa de asta, Isaac chiar crede lucrul ăsta. Păi vii să ne ridicăm în picioare și aș vrea să începem dimineața asta cu rugăciune și să ne deschidem inima vis-a-vis de cântările care o să le cântăm, vis-a-vis de cuvânt, să ne pregătim pentru rugăciune. Aș vrea să avem un timp în care încrederea noastră în Dumnezeu să crească și să fie binecuvântată. Îți mulțumim, Tată Ceresc, pentru dimineața asta. Îți mulțumesc, Doamne, pentru odihna care ne-ai dat-o în timpul nopții. Îți mulțumesc, Doamne, pentru liniștea din țară. Îți mulțumesc, Doamne, pentru frații cu care ne putem închina în această dimineață, Doamne. Am vrea ca să-ți aducem ție lauda pe care o meriți. Aș vrea, Doamne, ca să ne bucurăm de relațiile care le avem în comunitate, Doamne. Te rog, Doamne, pentru cei care nu sunt în dimineața asta cu noi, Doamne, să-i binecuvintezi acolo unde sunt, Doamne. Te rog, Doamne, să te manifesti între noi în această dimineață, să dai binecuvântare, să dai liniște, să dai bucuria ta în închinare și în tot ce vom face împreună. Amin. Haideți să ne bucurăm împreună de părtășia ce avem în dimineața asta, de prezența Domnului și să înălțăm glasurile și inimile noastre către El. Amin. Înalți vocea mea către Tine.
crește în iubirea. Cântările vechi. Ce versuri adevărate. Ce frumos am cântat. Cât de greu ne e să trăim versurile astea. O creștem iubirea în locul și în starea în care m-ai pus. Într-o lume așa de agitată, în care ne trezim, fugim la lucru, la școală, atâtea lucruri avem de rezolvat. Nici noi nu mai știm de ele. Cât mai avem timp să ne gândim că rolul nostru pe pământul ăsta e să fim lumină, să fim plini de iubire, să-L arătăm pe Cel de sus, aici jos. Domnul să ne crească iubirea și să ne cerceteze în fiecare zi, în așa fel încât să fim conștienți în realitatea de sus și nu în cea de jos, care ne copleșește așa de ușor. Cum plecăm de aici? Cum ne copleșește? Domnul să ne ajute și mulțumim că nu suntem singuri. Mulțumim că tot ce facem, facem prin Hristos și El e tăria noastră. Amin. Iisus, cu slavă îmbrăcat,
și vrem să fii în fiecare zi glorificat în viețile noastre. Doamne, te rog să ne întărești prin Duhul Tău cel Sfânt. Vrem să fim mesageri ai Tăi, vrem să ne punem cu totul la dispoziția Ta. Te rog să ne crești în fiecare zi, să ne ajuți să-ți semănăm tot mai mult Ție. Amin.
așa cum am citit, Dumnezeu ne-a binecuvântat cu tot felul de daruri și ne simțim așa de bine știind că putem să apelăm la El atunci când avem o problemă, dar să nu uităm că Dumnezeu ne-a și responsabilizat pe fiecare dintre noi și așa cum spuneam și înainte, să nu uităm că în tot ceea ce facem trebuie să îl arătăm pe El, slava Lui să poată să fie văzută în noi. Domnul să ne ajute să nu uităm că suntem responsabili. Amin. Văzut în noi.
vindecarea lor e, Doamne, în mâna Ta. Să ne atingi pe fiecare cu puterea crucii Tale, să fim pentru împărăția Ta. Trezește-ne din nou, Doamne, atinge-ne din nou, peste noi Tu mâna Ta, s-o pui și lumina Ta să să ne ridicăm în picioare și să deschideți cu mine împreună în cartea 1 Corinteni. Vom citi din capitolul 6, de la versetul 1 până la versetul 11. Cum, când vreunul dintre voi are vreo neînțelegere cu altul, îndrăznește el să se judece cu el la cei nelegiuiți și nu la sfinți? Nu știți că sfinții vor judeca lumea? Și dacă lumea va fi judecată de voi, sunteți voi nevredniți să judecați lucruri de foarte mică însemnătate? Nu știți că noi vom judeca pe îngeri? Cu cât mai mult lucrurile vieții acesteia? Deci, când aveți neînțelegeri pentru lucrurile vieții acesteia, voi puneți judecători pe aceia pe care biserica nu-i bagă în seamă? Spre rușinea voastră zic lucrul acesta. Astfel, nu este între voi nici măcar un singur om înțelept care să fie în stare să judece frate între frate, să judece între frate și frate. Dar un frate se duce la judecată cu un alt frate și încă înaintea necredincioșilor. Chiar faptul că aveți judecăți între voi este un cusur pe care îl aveți. Pentru ce nu suferiți mai bine să fiți nedreptățiți? De ce nu răbdați mai bine paguba? Dar voi singuri sunteți aceia care nedreptățiți și păgubiți și încă pe frați. Nu știți că cei nedrepți nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu? Nu vă înșelați în privința aceasta. Nici curvarii, nici închinătorii la idoli, nici preacurvarii, nici malahii, nici sodomiții, nici hoții, nici cei lacomi, nici bețivii, nici defăimătorii, nici răpăreții nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Și așa erați unii din voi, dar ați fost spălați, ați fost sfințiți, ați fost socotiți neprihăniți în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Dumnezeului nostru. Amin. Doamne, mulțumim pentru o nouă zi care ne-ai dat-o în dar, mulțumim pentru sănătate, mulțumim că suntem pe picioarele noastre. Doamne, am venit la închinare înaintea Ta ca și biserică, nu ca să ne simțim mai bine, ci am venit ca să murim.
Să murim față de păcatul care înșală, care înfășoară așa lesne și care împietrește. Și de aceea te rugăm, Doamne, prin cuvântul Tău, scoate la iveală păcatul din nou și în dimineața aceasta. Și prin puterea Duhului Tău cel Sfânt și voința noastră, ajută-ne, Doamne, să ne lăsăm de el. Doamne, atinge-te de noi și în ziua de astăzi, te rugăm. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Vreau să împărtășesc cu dumneavoastră trei lecții pe care Dumnezeu mi le-a dat din acest text. Sunt trei lecții dure, trei lecții grele, dar mie mi-au fost de folos și am zis să le împărtășesc cu dumneavoastră. Acum 3000 de ani, suntem cam în anul 1100 înainte de Hristos. Un levit își ia țitoarea și vrea să meargă acasă. Pe drum înoptează într-o cetate din Beniamin, Ghibea. Cineva îl cazează. La mijlocul nopții vin câțiva oameni din cetate și cer omului care l-a căzat să scoată pe cel care a venit împreună cu țitoarea afară ca să-i violeze, să-și bată joc de ei. Omul nu mai are ce face, își scoate țitoarea afară, oamenii aia o violează și o omoară. Dimineața, omul își găsește țitoarea moartă, merge acasă, o taie în 12 bucăți și o trimite la fiecare câte o bucată, la fiecare seminție din Israel. Și astfel tot Israelul, îngrozit de ce s-a întâmplat, vin la cei din seminția Beniamin și le spun: aveți în cetatea Ghibea niște oameni care au făcut urăciunea asta. Scoateți răul din mijlocul vostru. Scoateți oamenii aceia ca să-i omorâm, că sunt vrednici de moarte. Și cei din Beniamin spun: nu vrem să-i scoatem. Ca urmare, urmează un război în care evreii se bat ei între ei și mor în jur de 70.000 de oameni. Pentru că n-au vrut să scoată răul din mijlocul lor. 100 și ceva de ani mai încolo, pe vremea lui David, are loc o răscoală, un război civil. Fiul său, Absalom, vrea să ia tronul înainte de vreme. Și se iscă un război între Absalom și tatăl său David. David câștigă. Și la întoarcere spre Ierusalim, poporul apăsat de cele întâmplate, ne batem noi între noi, se ceartă pentru un motiv banal. Cine trebuia să-l treacă pe David, pe Iordanul? Semințiile alea sau alelalte sau împreună? Și în cearta aia prostească, Sheba zice: ce treabă mai avem noi cu David ăsta, că nu-l mai respectă nimeni? Mergeți fiecare la semințiile voastre, Israele. Numai zânzanie bagă între noi împăratul ăsta. Și ei pleacă acasă. David ajunge la Ierusalim și trimite pe cineva și spune: mergeți și căutați-l pe acest Sheba și omorâți-l, pentru că o să ne facă mai mult rău decât a făcut Absalom. Ioab merge și ajunge la... îl găsește într-o cetate bine întărită pe acest Sheba. Și împresoară cetatea și începe să sape la baza zidului ca să-l răstoarne. Și la un moment dat, o femeie înțeleaptă, zice textul, apare la sus pe cetate și strigă: cine-i conducătorul vostru? Și Ioab vine și spune: eu sunt. Lasă-mă să-ți vorbesc, spune. Zice: de ce vreți să ne omorâți? Noi suntem o cetate din Israel, suntem de-ai voștri. Toată viața am fost israeliți, suntem o cetate pașnică. Pentru ce vreți să ne omorâți? Și eu spune: nu vrem să vă omorâm, dar aveți în mijlocul vostru un om numit Sheba, care l-a necinstit pe împărat. Omul ăla trebuie să moară. Și femeia îi spune: lasă-mă să vorbesc cu oamenii. Merge, vorbește cu oamenii din cetate și aruncă capul lui Sheba peste zidurile cetății. Ioab vede,
își retrage armata și pleacă liniștit. Și întreaga cetate este scăpată, pentru că o femeie înțeleaptă a înțeles că răul trebuie scos din mijlocul poporului. Răul, două atitudini. Nu l-au scos, au murit aproape 70.000 de oameni. O cetate întreagă este salvată pentru că cineva a fost înțelept și a scos răul din mijlocul cetății. Răul odată adus în existență trebuie rezolvat. Păcatul odată adus în existență e o realitate. Nu poți face abstracție de el. Trebuie rezolvat. În ziua de astăzi, cuvântul de ordine în postmodernismul sau cum se mai chema situația în care ne aflăm noi, este toleranță. Trebuie să avem toleranță pentru toată lumea. Pentru cele mai mici grupări, numai până acolo încât nu mai știm ce să vorbim, că ne e teamă să nu greșim, ca nu cumva să jignim un oarecare grup. Nu mai știm ce să facem și cum să facem, ca nu cumva să jignim nu știu ce grup. Toleranța e bună când vorbim despre opinii. E normal să avem opinii diferite, Dumnezeu ne-a făcut diferiți. Și e bine să fii tolerant, să nu impui numai opinia ta într-o discuție cu ceilalți. Dar toleranța la păcat e păgubitoare. E păgubitoare pentru cel în cauză, și venim acum la textul nostru, pentru curvarul din Corint, pentru fratele din biserică care a păcătuit. Și pentru că păcatul știm că înșală, înfășoară lesne și împietrește. Am obligația să-l confrunt ca să-și rezolve problema. De dragul lui, nu pot să tolerez păcatul de lângă mine. Nu pot să tolerez păcatul pentru că e păgubitor pentru comunitate, zice textul din capitolul precedent. Nu știți că puțin a luat dospește toată plămădeala? Păcatul meu va trece asupra voastră și asupra copiilor voștri. Vă întrebați cum? Foarte simplu. Dacă mă vedeți pe mine în mijlocul comunității și știți că trăiesc în păcat și nimeni nu ia nicio atitudine, copiii voștri o să spună, păi bine și așa. Nu e nicio problemă, uite-te la ăla. Toleranța la păcat e păgubitoare pentru cel în cauză, pentru comunitate, e păgubitoare pentru Hristos. Hristos, Paștele vostru, zice, a fost jertfit pentru păcate. Dumnezeu și-a jertfit pentru păcate. Și noi n-avem voie să ignorăm lucrurile, să ne jucăm cu păcatele și să facem abstracție de ele. Ca urmare, biserica trebuie să intervine atunci când păcatul, când răul ia ființă, pentru a minimiza efectele păcatului. Cum a ajuns biserica din Corint în situația de a avea păcatul în mijlocul ei și de a nu avea putere să-l judece? Oare cum s-a ajuns aici? Textul nostru de astăzi ne spune lucrul acesta. Dacă ne uităm la structura textului, doar o observație înainte, vedem că în capitolul 5 e vorba de curvie, capitolul 6, primele 11 versete, judecăți, după care se continuă din nou cu curvia. Ca și cum Pavel a început să spună despre curvie, că Pavel nu scria, avea o problemă la loc, el își dicta epistolele. Ca și cum a început să vorbească despre curvie și după aia a uitat și a deviat-o spre judecăți și după aia iară și-a adus aminte, stai că de fapt de curvie vorbeam și vine înapoi. Nu este așa. Este o tehnică care se cheamă tehnica incluziunii. Acest ic între cele două părți de pasaj care vorbesc despre acest lucru, de fapt, e cheia rezolvării pasajului respectiv. Respectiv, judecățile despre care vă vorbim noi astăzi rezolvă problema curviei și a nelorii în seama acestei curvii de către biserica din Corint. Dacă o să urmăriți mai departe cartea unui Corinteni, continuă cu această tehnică a incluziunii. E foarte important de observat. La explicarea stării de spirit
din Biserica din Corint se aplică foarte bine cuvintele Domnului Iisus. Cine este credincios în cele mai mici lucruri, este credincios și în cele mari. Și cine este nedrept în cele mai mici lucruri, este nedrept și în cele mari. Deci dacă n-ați fost credincioși în bogățiile nedrepte, cine vă va încredința adevăratele bogății? Corintenii n-au fost credincioși în lucrurile mici, adică în judecarea lucrurilor de foarte mică însemnătate, zice textul. În judecarea lucrurilor din sfera bogăților nedrepte, de aici, de pe pământ. Și tocmai de aceea nu s-au învrednicit să judece nici lucrurile care țineau de mântuirea sufletului. Pavel termină, dacă țineți minte, capitolul 5, cu o precizare. În adevăr, zice el, ce am eu să judec pe cei de afară? Nu este datoria voastră să judecați pe cei dinăuntru? Ca urmare, judecarea păcatului din mijlocul comunității ține de noi. E o obligație, e o datorie a noastră. Nu e ceva facultativ. Dacă ne uităm la primele trei versete din textul nostru, avem două întrebări interesante care vizează escatologia, sfârșitul lumii. Pavel începe cu apelativul nu știți. Nu știți, și întâlnim de câteva ori în capitolul 6. Într-un fel, cred eu, îi și ironizează un pic pe corinteni. Corintenii care se lăudau cu înțelepciunea lor, cu înțelepciunea lumească. Care se lăudau față de apostol, zice apostolul, voi ați ajuns bogați, noi suntem săraci. Și Pavel le spune, nu știți. Voi care vă lăudați cu cunoștință, nu știți? Dar întrebările sunt foarte interesante. Nu știți că sfinții vor judeca lumea? Când va judeca lumea sfinții? V-ați gândit la întrebarea asta? La judecata de final, judecata e a lui Dumnezeu. Dumnezeu desparte oile de capre. Nu avem noi niciun fel de apelativ acolo. Și atunci când vom judeca noi lumea? Nu vreau să insist mult, dar v-aș deschide un pic apetitul spre lucrurile acestea, că sunt importante. Bisericii din Tiatira, Dumnezeu îi spune la sfârșit, celui ce va birui și celui ce va păzi până la sfârșit lucrările mele, îi voi da stăpânire peste neamuri. Le va cârmui cu un toiac de fier și le va zdrobi ca pe niște vase de lut, cum am primit și eu putere de la Tatăl meu. Va avea stăpânire peste neamuri. Când biserica, oamenii lui Dumnezeu care au biruit, au avut stăpânire peste neamuri? Niciodată în istorie. Una dintre interpretări, Gordon Fee, un teolog american, o îmbrățișează, el sugerează că această perioadă va fi domnia de mii de ani. Dacă citiți Apocalipsa, diavolul este legat, aruncat, închis pentru 1000 de ani și urmează o împărăție în care Hristos vine împreună cu supușii lui și vor stăpâni. Probabil că asta va fi perioada la care face referire. Când vom judeca pe îngeri? Dacă citim Petru, dacă citim Iacov, Iuda respectiv, ne spune că Dumnezeu i-a aruncat pe îngerii căzuți în adânc, unde stau înconjurați de întuneric, legați în lanțuri și păstrați pentru judecată. Ca urmare, va fi o judecată pentru îngerii căzuți. Și noi vom fi aceia care vom judeca. Dar o afirmație care poate aduce mai multă lumină asupra perspectivei pe care Pavel vrea să o lase prin aceste două întrebări din primele trei versete, o găsim în Evrei 2. Și e ceva mai aproape de noi, că tocmai am terminat Evreiul. În capitolul 2, spune Dumnezeu, în adevăr, spune Pavel, în adevăr, nu unor îngeri a supus el lumea viitoare despre care vorbim, ci nouă. Lumea viitoare va fi supusă pentru noi, pentru noi oamenii. Contextul implică în mod evident pe om, ca stăpân peste lumea viitoare. Lume care include și pe îngeri. Dumnezeu ne-a pregătit o lume viitoare extraordinară, o perspectivă incredibilă, în care noi vom stăpâni. Vom ajunge, zice Scriptura, să fim așezați lângă Domnul Iisus.
și mai presus de îngeri. Ce har și ce perspectivă. Dar veți spune, asta va fi cândva, noi suntem aici, suntem înconjurați de curvie acceptată și de judecăți printre noi. Pavele, de ce apelezi tu la perspective escatologice atunci când tu ai de rezolvat probleme curente? Curente care țin de noi, acum și aici. Și asta e prima lecție pe care am învățat-o de la Domnul, de la textul acesta. Ceea ce facem ne arată cine suntem. Să nu uităm că tot ceea ce facem este strâns legat de ceea ce suntem. Dacă nu suntem conștienți de chemarea noastră, dacă nu știm ce ne așteaptă și la ce ne cheamă Dumnezeu, nu ne vom strădui să ne pregătim pentru chemarea respectivă și să trăim în lumina ei. Viața aceasta este pentru noi ca un fel de simulator de zbor pentru un pilot. Vreau să devin pilot și nimeni nu-ți dă avionul de la început. Faci școala pe un simulator de zbor. Avionul îl primești când ai terminat școala. Viața noastră de acum e un fel de simulator de zbor. Învățăm să devenim ceea ce Dumnezeu ne cheamă. Avionul vom primi acolo și atunci vom zbura cu el. Cei care vor rămâne fără avion va fi groaznic de cald jos. Credincioșia în aceste lucruri nedrepte, cum le numește Hristos în Luca 16, care nu țin de realitatea ultimă a lucrurilor, ne califică pentru sfera lucrurilor adevărate, valoroase. Dar cel care nu exercită credincioșia în lucrurile mici, nu va fi credincios și drept nici în lucrurile mari. Cel care nu judecă drept în lucrurile materiale de aici, care privesc viața aceasta, cum va judeca el drept în lucruri ce privesc sufletele oamenilor? Ca urmare, trebuie să ne pregătim, trebuie să învățăm să judecăm lucrurile. Dar să ne aducem aminte de pilda talanților. Cei care au fost credincioși în lucru încredințat lor, aici și acum, au fost invitați de stăpân să intre în împărăția lui și să ia în stăpânire realități de dincolo. Ai fost credincios peste puține lucruri? Te voi pune peste lucruri mari. Dar robului care și-a neglijat responsabilitățile de acum și aici, stăpânul i-a zis, rob viclean și leneș. De fapt, nu așa i-a zis, rob viclean și leneș. Ai știut că secer de unde n-am semănat și că strâng de unde n-am vânturat. Prin urmare, se cădea ca să-mi fi dat banii la zaraf, măcar la bancă, să facă un pic de dobândă. Eu mi-aș fi luat înapoi cu dobândă ce este al meu. Luați-i dar talentul și dați-i celui ce are 10 talanți, pentru că celui ce are îi se va da și va avea de prisos, dar de la cel ce n-are se va lua și ce are. Iar pe robul acela netrebnic, aruncați-l în întunericul de afară. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Un final cât se poate de greu. Textul afirmă însă un principiu demn de luat în seamă. Celui ce are, îi se va da și va avea de prisos, dar de la cel ce n-are, se va lua și cel ce are. Întrebarea care mi-am pus-o și care se naște de aici, de unde are cel ce are și cum de nu are cel ce nu are? Singurul răspuns se leagă de faptul că noi mergem la judecată cu ceea ce am lucrat pentru Dumnezeu acum și aici. Cu aia mergem în fața lui la judecată. Cu ceea ce am lucrat pentru El. Lucrul acesta, de fapt, reiese clar și din textul din Matei 25, care vorbește despre judecată lui Dumnezeu. Țineți minte, Domnul Iisus le spune oamenilor că de câte ori ai făcut un bine, de câte ori ai hrănit un flămând, ai văzut un orb și l-ai ajutat, ai făcut lucrurile astea, mie mi le-ai făcut. Mergem la Dumnezeu cu ce am făcut aici și acum. Așadar, să nu uităm că sfinții vor stăpâni lumea viitoare și de aceea vor judeca lumea și pe îngeri. Cel care crede cu adevărat acest lucru se va pregăti pentru ele.
purtându-se într-un chip vrednic de chemarea primită. Cel ce nu se va pregăti, destinul lui va fi cât se poate de rău. Ca urmare, trebuie să învățăm să judecăm. Trebuie să-mi pese de fratele de lângă mine. Trebuie să-mi pese de comunitatea mea. Trebuie să-mi pese de Hristos, care a plătit pentru păcatele mele. Dar am păsat de fratele meu, de sufletul său, înseamnă să accept trauma judecării și excluderii lui din biserică, a dării lui pe mâna satanei pentru nimicirea cărnii, ca Duhul lui să fie mântuit în ziua Domnului Iisus. Am trecut cu toții pe aici recent și ați văzut cât e de dureros și cât de traumatic înseamnă lucrul acesta. Dar am făcut lucrul acesta pentru că așa ne-a spus Dumnezeu și am făcut lucrul acesta spre recuperarea lui, nu spre nimicirea lui. Dar e un lucru greu, din nou, foarte dureros. Dar asta înseamnă să-L cred pe Dumnezeu pe cuvânt, să fac cum îmi cere El. Dacă nu, găsesc eu o altă cale, mai ușoară. Și astfel voi zice, de ce să-L dau afară pe cel vinovat de nepocăință? Oare cum se va simți săracul? Fiul risipitor e doar o poveste cu happy end. Sunt atâția fii risipitori care nu s-au mai întors niciodată și s-au pierdut. Ce vor zice cei noi credincioși? Cum manifestăm noi față de El dragostea lui Hristos dacă îl izolăm până într-atât încât nici nu mai mâncăm cu un astfel de om? Și vă spun din propria experiență că am trecut prin lucrurile astea și au ieșit bine. Dar nu contează experiența mea, nu contează nici experiența ta. Nu contează nici reușita mea, nici reușita ta. Nu eu răspund de ce îi se va întâmpla acelui om. E treaba lui Dumnezeu. Dumnezeu l-a creat, ba mai mult l-a cumpărat, mai apoi cu un preț imens, îi a lui. Treaba mea, eu răspund doar dacă am ascultat de ceea ce mi-a spus Dumnezeu sau nu. Nu-i treaba mea ce se întâmplă cu el, e treaba lui Dumnezeu. Treaba mea, eu răspund doar dacă am ascultat de cuvântul lui Dumnezeu sau am găsit o altă cale mai frumoasă, mai liniștită, cu succese mult mai mari, curată de succese mult mai mari. Dumnezeu să ne dea curajul ascultării de el. Curajul trăirii prin credință. Nu e un lucru simplu, dar se poate. Dar dacă nu stăm în cuvânt să pricepem lucrurile astea, dacă n-am înțeles că ne așteaptă o lume incredibilă în care noi vom fi stăpâni, nu ne vom pregăti pentru ea, că nici n-am știut că există. Cuvântul are un rol extrem de important și de aceea nu trebuie să lăsăm din mână. Lecția numărul 1. Ceea ce facem ne arată cine suntem. De ce n-au fost în stare corintenii să scoată rău din mijlocul lor? Ba mai mult s-au fălit. Răspunsul ne-l dă Pavel în versetele care urmează. Din cauza că exista două categorii de oameni pe care el le precizează în versetele care urmează. 1. Nedreptățiții și 2. Nedrepții. Din cauza lor n-au putut să se judece păcatul din... Și hai să vedem cum. Pavel zice, voi apelați la cei pe care biserica nu-i bagă în seamă să vă judecați? Când aveți o problemă între voi, nu există un om înțelept ca să poată județi-le? Cum se poate așa ceva? Acum, Pavel nu spune să ignorăm sistemul judiciar. Există un sistem bine pus la punct, cu tribunale, cu judecători, pe care îi respectăm. Nu asta spune Pavel, că trebuie să ignorăm acest sistem. Pavel ne spune că problemele din rândul bisericii trebuie judecate aici. Pentru că noi vom fi cei care vom judeca lumea. Ca urmare, avem aici așa material pe care să ne dezvoltăm capacitatea de a judeca. Dar se miră că între ei nu este un singur om înțelept. Interesant că o să vedem în capitolele următoare, se băteau corintenii pe darul vorbirii în limbi, dar nu se găsea nimeni între ei
în mijlocul lor care să ceară înțelepciunea de a judeca între frate și frate. Chestiuni de mică însemnătate. Dar rădăcinile problemei din Corint erau și mai adânci. Textul spune, chiar faptul că aveți judecăți între voi este un cusur pe care îl aveți. Pentru ce nu suferiți mai bine să fiți nedreptățiți? De ce nu răbdați mai bine paguba? Dar voi singuri sunteți aceia care nedreptățiți și păgubiți și încă pe frați. De ce nu suferiți mai bine nedreptatea? Și am câteva întrebări pe care încerc să le răspund așa cum am primit și o lumină, doar parțial. Cum se poate suferi nedreptatea? De ce s-o fac? Și cât timp s-o fac? Spuneți-mi, cum se poate suferi nedreptatea? Când, nu știu cum sunteți dumneavoastră, dar când mi se întâmplă o nedreptate, fierbe sângele în mine și imediat caut să intervin, să restabilesc dreptatea. E ceva normal să reacționez la nedreptate. Pavel ne spune, încercați să suferiți mai bine să fiți nedreptățiți. Lăsați-vă să fiți înșelați. E traducerea din engleză. Cum pot să fac lucrul ăsta? Că nu vine de la sine. Am nevoie de un ajutor extern, de puterea lui Dumnezeu. Fără ea nu pot să o fac. Dar de ce să o fac? Trebuie să o fac de dragul lui Hristos. Pentru că de cele mai multe ori, atunci când sunt supărat și caut să refac dreptatea, fac un scandal în care numele lui Dumnezeu e luat în derâdere și terfelit. Pentru că eu am vrut neapărat să-mi demonstrez dreptatea. Și am făcut praf cu fratele meu care m-a nedreptățit și am făcut praf cu totul ca să ies eu curat, să vă arăt că eu de fapt am fost drept. De dragul lui Hristos, de dragul numelui Lui, nu am voie să fac asta și trebuie să caut să sufăr nedreptatea. Și de dragul fratelui meu. Avem o altă pildă cu ispravnicul necredincios, în care tâlcul ei ne spune că oameni buni, încercați să dați lucruri pentru oameni. Să fiți gata să lăsați din lucrurile voastre, din banii voștri, ca să câștigați oameni. Nu dați oameni pentru lucruri. De dragul fratelui meu, de dragul de a rămâne în relație cu el, suferă nedreptatea. Dar cât timp să o fac? Că rezist odată, rezist de două ori, dar până când? Într-adevăr, dacă fratele meu e un nedrept continuu, trebuie să-l ajut, trebuie să-l confrunt și dacă nu ascultă, să iau procesul din Matei 18 ca să-l recuperez. Eu cred că suferirea nedreptății trebuie să fie excepția și nu regula. Pentru că, haideți să fim serioși, încercați un exercițiu de imaginație. Cum am putea trăi noi ca și comunitate, împreună, în dragoste, în pace, în bucurie, știind că fratele i-am dat bani împrumut și nu mi-a dat înapoi. Sora m-a nedreptățit de numă. Fratele m-a nedreptățit altcumva. Pot să stau lângă ei în continuare. Pot să dau mâna cu ei în continuare. Dar nu mai pot să am o relație din aia adevărată, că nu se poate. Ca urmare, trebuie să fiu gata să sufăr nedreptatea. Dar trebuie să fie excepția, nu regula. Să vă dau un exemplu din viața mea. Am un client, frate, care merge la o biserică baptistă din Arad, la care am făcut o lucrare și nu mi-a plătit totul. Mai are un rest de plată de câțiva ani și nu mi-l mai plătește, probabil. Și după vreo 2 ani și ceva, mă sună că a apărut o problemă. La noi, în meseria mea, când apare o problemă, vă dau un exemplu de cum a reacționat un alt frate, mai în vârstă. Vineri seara, la ora 10, mă sună. Frate Cristi, s-a întâmplat o nenorocire.
Foi, m-am gândit, mă, o fi murit nevasta, îi cunosc copiii, poate s-a întâmplat ce cu ei. Zic, da, frate, zic, ce s-a întâmplat? O căzut ușa. Ca și fratele respectiv, datornicul meu mă sună disperat, avea magazin, nu sunt clienți, probleme. Încerc să-i rezolv problema, deși știam că e dator. Eu rezolv, îi aduc factura pe ce am făcut. Îi amintesc că mai are un rest de plată, recunoaște că îi întârzie un pic plățile. După care îmi face plata, dar numai pe ce am făcut. Tot nu și-o plătit restul. Ce să fac cu el? Trece perioada de 3 ani când se prescrie, când poți să-l acționezi în judecată, l-am lăsat. Am zis, e fratele meu, așa am zis și Scriptura, sufăr paguba. Dar mai am un frate pe care nu l-am iertat, l-am dat în judecat. Suma era mult mai mare și întrebând de el prin Arad, am aflat că de fapt era un tâlhar. Avea nenumărați furnizori pe care nu-i plătise. Și el o ducea bine. Avea 2 case mari. L-am căutat, i-am telefonat, i-am scris, nici de cum. Nu l-am mai considerat frate pe respectivul. L-am dat în judecată și mi-am recuperat banii. Nu știu cum trebuie procedat, dar trebuie să fiu gata, de dragul lui Dumnezeu, să renunț la unele lucruri. Ca să-L câștig. Numai ca să-L câștig. Dar mai există o motivație pentru care aș face lucrul ăsta, renunț la drepturile mele. De dragul meu. Pentru că fără renunțare de sine, fără acceptarea nedreptății, nu vei sta în nicio comunitate, în nicio biserică, în niciun grup și în nicio familie. Pentru că nedreptățile se întâmplă. Și dacă tu nu ești capabil să treci peste ele, să le îngădui, nu vei reuși niciodată. Ca urmare, trebuie să faci lucrul acesta și pentru tine. Dar nu mai insist mult pe cei nedreptățiți, pentru că problema e pe partea cealaltă. Lecția care am învățat-o de aici, de la cei nedreptățiți, este aceasta. Suferă nedreptate mai ușor. Dar hai să trecem, de fapt, la adevărata problemă. De ce nu se judecau lucrurile în Corint? Pentru că exista categoria celor nedrepți. Pavel le spune, nu știți, din nou, nu știți. Ignoranța în cele spirituale ne face extrem de vulnerabil în fața atacurilor celui rău. Lemnul, fânul și trestea pe care unii dintre slujitorii bisericii din Corint le clădeau pe temelia pusă de Pavel, au de-a face cu învățături care promovează libertatea, care promovează harul. Harul este mare. Dumnezeu ne iubește. Pavel i-a obligat să-i confrunte și le spune, nu știți că cei nedrepți nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu? Nu vă înșelați în privința aceasta. Nici curvare, nici închinătorii la idol, nici prea curvare, nici malahi, nici sodomiții. Malahii sunt homosexuali, apropo. Nici hoții, nici cei lacomi, nici bețivii, nici defăimătorii, nici hrăpăreții. Hrăpăreții sunt extorsioniștii, cei care abuzează de tine prin presiune. Nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Nedreptate în biserica lui Dumnezeu? Nu se poate. Este nedreptate în metanoia? Cum pot să verific? Sunt câțiva care v-aș putea eu da un nume, dar știu o altă cale mai simplă. Vă propun altă cale. Orice comunitate este formată din indivizi. Așa că vom porni de la nivelul individului. Și primul individ pe care îl vom analiza sunt eu. Prima dată trebuie să văd ce am de făcut în dreptul meu și mai apoi ce am de făcut ca și comunitate. Prima întrebare care trebuie să mi-o spun ca individ este aceasta. Cum stau cu nedreptatea? Dar voi singuri sunteți aceia care nedreptățiți și păgubiți și încă pe frați, spune Pavel.
O comunitate devine disfuncțională prin îmbolnăvirea membrilor ei. Și când membrii unei comunități sunt cu mâinile murdare și cu mintea alterată din cauza nedreptății din mintea lor, din viața lor, cum se poate judeca cu dreptate în comunitatea respectivă? De ce nu operează eficient justiția la noi în țară? Ea nu poate să facă dreptate pentru că e prea ocupată cu nedreptatea. Zilele trecute, nu? A citit cei mai mulți știrea că o judecătoare de la Tribunalul din București nu poate să justifice 6 milioane de euro din averea ei. 6 milioane de euro. Aia înseamnă 30 de milioane de lei. Nu poate să justifice. Și nu vorbim despre un membru de partid, nu vorbim despre un parlamentar sau despre un politician. Vorbim despre un judecător care trebuie să judece dreptatea. Dacă vrei să faci dreptate, primul pas este să încetezi să mai faci nedreptate. Asta este prima întrebare pe care trebuie să ne-o punem foarte serios în dreptul nostru. De la cele mai mărunte lucruri până la cele mai mari. Pavel spune în Tesaloniceni, nimeni să nu fie cu vicleșug și cu nedreptate în treburi față de fratele său. Pentru că Domnul pedepsește toate aceste lucruri. Nimeni nu are voie să fie nedrept cu fratele lui. În orice relație, comercială, de grup, de orice vreți. Nu ai voie să fii nedrept cu fratele tău. Din păcate, dacă ne uităm la reacția creștinilor nedrepți, ăștia care fac nedreptăți mici, reacția lor când îi atenționezi e cât se poate de virulentă. De ce nu mă ierți după ce ți-o greșit flagrant? Te-o furat clar, te-o mințit și te-o înșelat clar. El se răstește la tine. În loc să tacă, să zică iartă-mă, el se răstește la tine. De ce nu mă ierți? Că doar ești fratele meu și eu sunt fratele tău. De ce faci atât acasă? De ce nu poți trece cu vederea? Ba, îmi spune, dar tu ești mai bun? Încercați să stabiliți legi dure cu pocăiții. Cei care aveți firme știți. Sancționați un muncitor de-a vostru creștin. Să vedeți ce se întâmplă. Încercați să faceți reguli, am încercat să facem, pardon, reguli la grupă. Și am stabilit că e bine să venim de 3 ori din 4, obligatoriu. Și toată lumea a zis da. Și am zis, hai că stabilim o pedeapsă pentru cei care nu fac ce se întâmplă. Păi asta, nu s-a mai putut. De ce te port așa cu mine, frate, zice? Cum poți să-mi ceri tu să fiu corect? Ba, mai mult mă întreabă, tu nu realizezi în ce societate trăim și cum merg lucrurile? Dacă într-o comunitate nedreptatea domnește, este logic că nu poate domni dreptatea. Am 3 cumnați care sunt în America. Și dacă stau să vă povestească cum au fost primiți când au ajuns acolo săraci și nebăgați în seamă, o să vă îngroziți. Dar mulți dintre noi am fost și știm și am experimentat și noi. Am lucrat, au lucrat pe un salariu și nu l-au primit. Au primit mai puțin sau nu l-au primit deloc. Și au fost angajați la frați. Nu poate exista dreptate în comunitatea mea dacă eu mă ocup cu nedreptatea. Și atunci ce facem? Dumnezeu ne dă oportunitatea să ne cercetăm astăzi, prin textul ăsta. Și să avem curajul să-i zicem, Doamne, arată nedreptatea din viața mea. Duhul e gata să ne descopere. Și frații de lângă noi au de spus poate mai mult decât vrem noi să auzim. Și să le comunic deschis celor din jurul meu, ajutați-mă, vă rog, să văd unde greșesc. Și promit că nu o să vă fac nimic. Nu mă răzbun pe voi. Ajutați-mă.
Cum aș putea să încurajez pe cei de lângă mine să-mi spună ce gândesc despre mine? Adevărul că nu trebuie să mergem departe, să aflăm cât de nedrept suntem. Întreabă pe cei din casa ta și o să spună. Apoi, dacă ai curaj, treci și la grup. Sau dacă ai câțiva frați care știi că s-ar putea să aibă ceva împotriva ta, tu te întreabă-i, că o să auzi multe. Dar să fim serioși în asta și să vrem să auzim ce ne spun. Câtă vreme indivizii care formează comunitatea sunt cu mâinile pline de nedreptate, nu are rost să vorbim de judecarea dreptății în acea comunitate. Pentru că cum ar putea hoțul să facă dreptate? Și asta e lecția a treia pe care am învățat-o. Cel nedrept nu va moșteni împărăția lui Dumnezeu. Și acest lucru serios. Mâini pline de nedreptate. Ce înseamnă să ai mâna plină de nedreptate? Pavel spune că voi nu sunteți în stare să judecați lucruri de foarte mică însemnătate, ci mergeți cu lucrurile de foarte mică însemnătate la judecătorii necredincioși. Ce înseamnă lucru de foarte mică neînsemnătate? Dacă pot să mă duc cu ei în fața unei instanțe lumești, înseamnă că e o călcare de lege, clară. Dumnezeu îi spune lucru de foarte mică neînsemnătate. Dar eu vă întreb, ce facem cu lucrurile care nu calcă legea? Vă dau câteva exemple. Dai bani cu împrumut unui frate și nu mai ți-i dă înapoi. Și nici nu mai pomenește de el. Și n-ai cum să-l atați cu legea, că n-ai făcut nicio hârtie cu el. Ne furăm angajații unii de la alții. Ne furăm clienții ca să câștigăm un pic mai mult. Facem promisiuni de ajutor și nu le îndeplinim. Facem o nedreptate nu neapărat financiară, fratelui, facem o nedreptate morală, că sunt mai vorbăreț, îmi merge mintea mai repede și sunt mai tupeist. Și mă impun în fața lui și îl mai fac de râs de câteva ori. Să ies și eu în evidență. Ce facem cu bârfa? Ce facem cu vorbirea de rău a fratelui? Ce facem cu vorbirea defăimătoare a fratelui meu? Din vari motive. Și vă las lista deschisă. Eu am punctat câteva care mi le-am amintit eu și cu care m-am întâlnit eu. Dar sunt atât de multe lucruri între noi care le considerăm neesențiale. Dar cei care le fac sunt nedrepți. Și nedrepții nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Din nou, dacă n-am cuvântul în fața mea, dacă n-am lumina cuvântului în fața mea, nu o să mă gândesc niciodată la lucrurile astea mici. O să mă gândesc la lucrurile mari. Ați văzut, biserica pedepsește pe curvari. Mincinoșii, hoții. N-am auzit niciunde un frate disciplinat pentru minciună sau pentru bârfă. Scriptura e singura oglindă în care putem să ne vedem și să ne corectăm. Trei lecții. Ceea ce face ne arată cine suntem. Indiferent de ce spunem noi că suntem, ceea ce faci arată ce ești. Și dacă tu zici că ești copil al lui Dumnezeu, care va moșteni o împărăție în care vei fi stăpân, în care vei judeca lucrurile, lumea și îngerii, va trebui să te pregătești. Și lucrul ăsta trebuie să se vadă, că în săptămâna trecută m-am ocupat cu lucrurile astea. Nu pot să las păcatul în viața fratelui meu fără să nu intervin. Suferă nedreptatea mai ușor. Dacă fratele mi-a greșit, de dragul lui, de dragul lui Hristos, nu fă scandal și lasă să sufer un pic nedreptate. Pe de altă parte, cel nedrept nu va moșteni împărăția. Mare grijă fiecare în dreptul lui. Și ultimul verset cu care închei spune: așa erați unii dintre voi, dar ați fost spălați, ați fost sfințiți, ați fost ocotiți, neprihăniți în numele Domnului Iisus Hristos și prin Duhul Dumnezeului nostru. Numele Domnului Iisus Hristos.
Cineva s-a rugat, pun numele Domnului Iisus Hristos peste orașul ăsta. În lumea asta nu-i vorba despre noi. E vorba despre Dumnezeu, despre numele Lui. Ce ar fi să punem lecțiile, aceste trei lecții, alături de numele Domnului Iisus Hristos? Ceea ce facem ne arată cine suntem. Trebuie să fac lucrul. Trebuie să mă îngrijesc de fratele de lângă mine și să nu ignor păcatul, să scot mizeria din viața mea și să am grijă și de frații mei, de dragul Domnului. Ca numele Domnului să nu fie luat în deșert. Ca cei de afară să se uite, uite ce se întâmplă în jurul lor și ei nu fac nimic. Trebuie să fac, dacă îmi pasă de numele Domnului. Trebuie să sufer nedreptatea mai ușor, tot din cauza numelui Domnului. Cea mai mare nedreptate suferită vreodată a fost suferită de Dumnezeu însuși, care a murit pentru păcatele mele. Eu nu pot să fac un pic pentru fratele meu ca să-l câștig. Și ultima, cel nedrept nu va moșteni împărăția. Gândiți-vă la fiecare acțiune pe care o veți face de acum înainte. La fiecare decizie care o veți face față de fratele vostru sau față de cei de afară. Înainte de a lua decizia, gândiți-vă cum va afecta decizia voastră numele lui Dumnezeu. Lucrul acesta ne poate ajuta să fim un pic mai atenți și ne va feri de nedreptate. Dumnezeu a pregătit o lume viitoare pentru noi ca să o stăpânim. Dar ca să știm să o stăpânim, trebuie să ne antrenăm aici. Dumnezeu ne-a dat toate resursele la îndemână. Și manualul de instructaj e Scriptura. Dacă nu vom avea curajul să punem Scriptura în mâna noastră, în mâna familiei noastre, în mâna grupului, în mâna comunității, nu avem nicio șansă să înțelegem cum se pilotează un avion. Ne rugăm cu toții rugăciunea Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău. Cum se sfințește numele Tău în viața ta, cunoscându-L tot mai mult, înțelegându-L și lucrul acela să aducă în dreptul tău sfințenia Lui, te asemeni din ce în ce mai mult cu El. Vă invit să ne ridicăm în picioare și să rostim împreună această rugăciune. Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Căci a Ta este împărăția, puterea și slava în veci. Amin. Biserică Metanoia, mergeți și fiți o binecuvântare.